Bună tuturor! Mă numesc Muscă Giulia Sofia, am aproape 14 ani și sunt elevă la Colegiul Național Perparantia Dimitrie Țighineal. Sunt foarte mândră că pot reprezenta Aradul în cadrul Filon de România. Pot spune despre mine că sunt o persoană și o fire puternică și curajoasă, deoarece nu mă dau bătută niciodată. Pasiunea mea cea mai mare este modeling-ul, fac aproximativ de 3 ani și în acești 3 ani pot spune că am prezentat la foarte mulți designeri faimoși din România. Dar particip și la concursuri de Miss, cum ar fi Miss România The Crown locul 1 și Miss Top Model România. Astăzi am onoarea de a vă prezenta 3 locații superbe din Arad. Haideți să începem cu Biserica Roșie, cunoscută oficial ca Evanghelia Luterană. Construcția bisericii a început în martie 1905 și s-a terminat în septembrie 1906. Biserica este construită din cărămizi șlefuite, ceea ce îi dă culoarea asta roșie. Un element remarcabil este orga, care s-a construit în 1927. Filarmonica Arad, cunoscută oficial ca Filarmonica de Stat Arad, este una dintre cele mai importante instituții muzicale din vestul României. Iată câteva informații esențiale. Fondare. A fost înființată în anul 1948. Totuși, tradițiile muzicale în Arad sunt mai vechi, încă din secolul al XIX-lea, când orașul era un centru cultural foarte important. Haideți să trecem mai departe, la lacul Gheoroc. Lacul Gheoroc, situat la aproximativ 22 de kilometri de municipiul Arad. În comuna Gheoroc, județul Arad, este o destinație turistică populară cunoscută și sub denumire de Litoralul Vestului. Aceasta are o suprafață de 66 de hectare și o adâncime de până la 10 metri, fiind amenajat cu o plajă de nisip, palmieri, paturi de plajă cu baldachin, restaurante cu terasă și facilități pentru sporturi nautice, precum hidrobicicletele și tobogane de apă. Înainte de a încheia acest video, vreau să vă mulțumesc pentru susținerea acordată și ar bucura foarte mult dacă ați face continuare.